Ce înseamnă să fii asigurat social în Austria, similar cu ce înseamnă să fii asigurat social în România. Înseamnă să primești bani atunci când ești bolnav, înseamnă să primești un ajutor social în momentul în care ți-ai pierdut locul de muncă, înseamnă să ai dreptul la pensie, înseamnă să fii ajutat într-o grămadă de alte circumstanțe dacă ești îndreptățit, dacă ai lucrat destul de mult, în ce condiții ai lucrat, există foarte multe discuții și nu în ultimul rând, copiii tăi au dreptul la învățământ gratuit. Dacă ai un loc de muncă în Austria și locul de muncă este guvernat de acel contract de muncă fix, obișnuit, angajatorul tău s-a ocupat de tot și tu ești asigurat social. Ce te faci însă dacă împreună cu tine este partenerul de viață și sunt copii, iar ei nu lucrează? Aceștia vor trebui asigurați de către tine, vor trebui luați ca și co-asigurați pe asigurarea ta. Despre asta este vorba în minutele care urmează. Asigurarea socială în Austria, beneficii și drepturi, pașii de urmat pentru coasigurați, pașii de urmat pentru o asigurare benevolă. Faci apendicită, ajungi la urgență, Doamne ferește, fără voia ta. E foarte important ca tu și cu toți ai tăi să fiți asigurați. Îți spun imediat ce ai de făcut, dar vreau să-ți vorbesc prima oară despre românul care stă în fața magazinului Billa din Viena și vinde ziare. Într-o zi mi-a spus: domnule, am un foarte mare necaz. Am căzut, m-am lovit la picior, am fost în spital și am primit o factură extraordinar de mare. Păi de unde să plătesc eu, domnule, banii ăștia? Eu l-am întrebat: domnule, dar ce contract de muncă ai dumneata? Iar el nu a știut să-mi răspundă. El a spus: dom'le, eu mă duc dimineața la ăștia cu ziarele, îmi dau ziarele, vin aici, le vând, mă duc seara, ei numără ziarele nevândute, banii încasați, din care îmi dau un comision. Păi, domnule, dumneata nu ai avut contract de muncă fix, acel contract de muncă în care angajatorul plătește pentru tine asigurări sociale. Tu ai avut un contract de muncă pentru care tu singur trebuia să-ți plătești asigurările sociale și nu te-ar fi costat absolut nimic spitalul. În acel moment, domnul care vindea ziare a rămas perplex. Eu cred că el în acel moment a realizat care este situația lui. Venit aici în Austria, fără să cunoască limba, fără să aibă o calificare serioasă din punct de vedere profesional, nu numai că nu va fi în stare să plece acasă cu bani strânși, dar e posibil să plece acasă și trebuiască să mai plătească. Ceea ce este un lucru foarte trist. Am mai cunoscut o doamnă, o româncă, ce spăla vasele într-un restaurant. Venea când și când. Când o chema patronul. Când știa patronul că este mult de lucru, când erau rezervări mari, venea, lucra câteva ore, spăla vase, pleca acasă. Am stat de vorbă cu ea. Același lucru. Același dezastru. Pentru ea, pentru soțul ei, pentru copii. Nici nu are rost să vă dau detaliile. O foarte mare încurcătură. Și sunt angajați. Patronul nu a făcut absolut nimic ilegal, doar că trebuiau să-și plătească singuri asigurările către stat, asigurările de sănătate. Uite, de asta am făcut paranteză. Sunt foarte mulți români, simpli oameni obișnuiți, fără multă școală, care nu cunosc o limbă străină, care nu au o meserie pe care o pot arăta: domnule, uite, asta este diploma mea și asta știu să fac, care vin aici în Austria sperând că vor face niște bani cu care se întorc acasă. Ei bine, ceea ce trebuie să știe acești români este faptul că există riscul foarte mare ca odată ajunși în Austria să le pară rău că au venit și să vrea să se întoarcă. Iar după câte am auzit, exact, din păcate, acești oameni simpli, necăjiți, nu au resursa financiară care să le permită să se întoarcă în România. Și le va fi foarte greu să strângă acei bani de întors acasă. E for real. E pe bune. Mă întorc acum la cei cu calificări, cei care au făcut școală, cei care știu să scrie, cei care știu să citească, cel puțin în limba română. Fără limba germană nu o să vă fie ușor. O să vă fie iarăși foarte greu. Dar eu vă spun cum să faceți acum pentru a coasigura membrii familiei dumneavoastră. De asemenea, o să vă spun ce trebuie să faceți pentru acea asigurare benevolă pe care o faci în cazul în care ai acel contract de muncă în care este
un tarif orar drept plată pentru munca ta. Pentru contractele normale de muncă, ai început munca, te-a trimis într-o zi angajatorul la Casa de Asigurări de Sănătate cu o fotografie, apoi un pic mai târziu ți-a venit acel card cu care poți să te duci la doctor și la sfârșitul vizitei să spui mulțumesc, la revedere. Cum faci ca să-i asiguri pe copiii tăi, cum faci să-ți asiguri partenerul de viață? Exact în felul următor. Este un link aici în descriere la acest video pe care l-am făcut pentru dumneavoastră. Faceți click pe el și ajungeți în acest site. Dacă nu cunoașteți limba germană, puteți folosi pe Google ca să vă translateze, să vă traducă totul în engleză. Vedeți ce zice, vedeți unde vă încadrați, faceți click din buton în buton, iar în final ai un buton pe care apeși și de acolo te îndrumă către ce anume ai de făcut. Dacă chestia asta ți se pare grea, există varianta în care te poți duce personal la Casa de Asigurări de Sănătate să discuți cu ei. Oamenii sunt destul de binevoitori și drăguți, te vor ajuta. Dacă nu știi nici limba și dacă nu poți să faci chestiile astea de pe calculator cu înscrieri, s-ar putea să fie mai înțelept să nu vii la muncă în Austria. Și spun lucrul ăsta, îmi asum din start tot hate-ul pe care e posibil să-l primesc și este pur părerea mea personală. Mai bine mergeți într-o țară în care se vorbește o limbă care seamănă cu limba română, cum ar fi Spania sau cum ar fi Italia. Nu trebuie să renunțați la visele voastre. Poate că și în Austria veți avea succes, dar pregătiți-vă înainte. Pregătiți-vă un pic cu limba germană și pregătiți-vă cu o calificare de muncă, cu o diplomă. Vă spun asta cu cel mai mare drag. Este pentru binele vostru și pentru binele copiilor voștri. Pentru doamnele și domnii care lucrează aici ca și îngrijitori de bătrâni. Am câteva linkuri puse în descrierea acestui video, iar dacă faceți click pe aceste linkuri, veți ajunge ori pe niște pagini care sunt făcute în limba română de către Camera de Comerț a Austriei, ori pe pagina Ambasadei României din Viena, unde sunt persoane calificate, specializate exact în drepturile dumneavoastră, cei care lucrează ca îngrijitori, cu care puteți vorbi în cazul în care aveți cumva sentimentul că ceva nu este în regulă, munca nu este corectă, orele de lucru nu sunt corecte, salariul nu este corect și așa mai departe. Vorbiți, veți avea un interlocutor în limba română care vă va spune ce anume este de făcut. Cei care lucrați cu acel Freier-Dienstvertrag, aveți salariu pe oră tarifar. Aveți grijă că din banii aceia trebuie să vă plătiți asigurările sociale și chiar un impozit pe venituri. Este link în descriere special și pentru voi. Și vă recomand că în afară de înscrierea la asigurări, care trebuie să o faceți benevolă, pentru că dacă nu, la sfârșitul anului va veni o factură mare pe tot anul, fac ei totul oficial, vă recomand să faceți un Vormeldung. Este o preregistrare, o preplată. Plătești la fiecare trimestru 300 de euro și când vine acea factură, nu ai de plătit 1500, ci ai de plătit 200-300. Sau poate chiar ai de luat banii înapoi dacă știi că anumite cheltuieli pe care le faci cu copilul, cu casa, pot fi recuperate din aceste taxe. Dar pentru asta, un episod video dedicat se va afla în scurt timp sau probabil deja se află acum când dumneavoastră vă uitați pe canalul meu. Înapoi la pașii de urmat. Am pus pentru voi linkuri care vă duc direct pentru situația în care vreți să luați ca și coasigurat copilul, în situația în care vreți să luați ca și coasigurat partenerul de viață sau poate chiar rude de ale dumneavoastră, părinți, frați, care vin cu dumneavoastră aici în Austria ca să vă ajute cu gospodăria. Va trebui în orice ipostază, în orice circumstanță, să alegeți Bundeslandul. Austria este o federație. Fiecare regiune are și un guvern propriu. Există mici diferențe. De aceea nu este un link simplu, unic, pe care să vi-l pun pe ecran ca să descărcați un formular sau mai știu eu ce. Depinde de locul în care locuiți sau depinde de locul în care munciți. Ce obligații, ce drepturi ai referitor la statutul de asigurat social? Ei bine, Austria este o țară cu un sistem foarte, foarte generos din punctul de vedere al asigurărilor sociale. Este un sistem care are în centrul lui
acel om, acel cetățean simplu care nu câștigă foarte mulți bani. De-a lungul timpului, foarte multe persoane, atât austrieci cât și noi veniți în țară, au încercat și poate chiar au reușit să profite de acest sistem de asigurări sociale, însă statul austriac este inteligent, a adus reguli noi, a pus condiții noi, încet, încet a ajuns în situația în care nu prea se mai poate face nimic. Cu alte cuvinte și foarte pe șleau vă spun, dacă aveți de gând să veniți în Austria pentru a beneficia de sistemul de asigurări sociale într-un mod mai la limita legii, să știți că există șanse foarte mari să vă pierdeți timpul, ba chiar să creați niște cheltuieli inutile. Da, obligațiile tale sunt să îi anunți în momentul în care îți schimbi domiciliu, în momentul în care apar schimbări majore în viața ta, te căsătorești, schimbi serviciu sau începi o activitate independentă. Astea au fost obligațiile. Care sunt drepturile tale? Exact cum am spus, ai dreptul la șomaj, ai dreptul la concediu de boală, ai dreptul la învățământ, ai dreptul la formare profesională în cazul în care ai lucrat suficient și ajungi în șomaj, iar la medic, aproape în orice situație, spui la sfârșit mulțumesc, la revedere. Cam asta a fost. Sunt Rareș din Viena. Dacă aveți întrebări, vă rog frumos, scrieți aici în comentarii. Dacă aveți prieteni care credeți că ar fi interesați de acest material, pe care credeți că aceste informații i-ar ajuta să o ducă mai bine, vă rog frumos, dați share la acest material. Pe canalul meu sunt abordate o mulțime de teme foarte utile. Până când ne vedem data viitoare, tot așa, prin intermediul internetului, vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului, Departamentul pentru Românii de Pretutindeni.